Uite, nu mai deștept de lucită la spital. Ia zi, mă, și ce te-a zis aia când a venit farfuria? Băi, când a venit farfuria. Când a venit farfuria de mâncare. Băi, când a venit farfuria de mâncare. Nu te filmează, bă! Băi, nu mai băi, că așa faceți că fiecare zi că faceți banii cu asta. Și cum ăstea de un stup, ziceți că nu aveți băi. Vină, mă, că-ți dă suc, dar vină un poat dracului. Auzi? Băi, ce zicea, băi? Ce zicea, mă? Nu te baga pe eu, tu, vină un poat. Dai, mă, suc sau nu? Bă, mă ieși pe mine. Bă, nebunule. Ia vezi? Vezi, mă? Ia mă, bani, nu ca să aduc. Ia mă, Titi, ia că-ți dă ăsta. Unde-o? Păi tu poate-ți dă Titi una, hai, supără-l, supără-l. A, mă, dă și tu acolo să iau fiore. Titi, ia, Dacă zici cum a fost la spital la nebuni? zi, mă, vină, mă, toate-ți dă, băi. Ia dă-i să plimbăm cu bicicleta, ia un să dăm cu bicicleta, că merg. Și mă să mergi pe bicicleta, zi-mă să te împula de aici, cum a furat spital acolo, că eu nu știu, să mor eu. Zi, mă, să mă filmează voi, tu voi spate joc de mine, ce puși ca mine. Bravo, Titi! Ia, hai, vină cu a, na. Na, mă, vină, mă, cu a, ia, Titi! Lasă-l că cade. Nu, că nu. Nu le fac, Nu, vină, mă, că dacă îți dau un neveu... Bă, zi, mă, să te-ai pula de aici, cum a fost acolo? Vrei să dau un neveu sau nu? Mă, nu, trebuie să... Și cum? Cum? Săruna? Ia asta pe YouTube, ce mai... Nu, mă, nu, faci la vrăjeală, mă, și nu merge asta acolo. Bă, la vrăjeală, mă, prostule, că nu filmează, n-a, uite. Dacă nu filmează asta, eu sunt... Nu e, mă, de la fel ca asta, că te-ai Eu pulat, sunt nu? șofer pe... Mă fac șofer pe... Bă, Nu, că se pula mea. tare, mă, de bune. Bă, dar cum a fost acolo, te-a legat? Da, mă, l-a legat de spate. Da, mă, l-am legat, dar nu mă știu. Și cum ăla, ce făceai? Și când ți-a dus mâncare? A venit cu mâncarea, mi-a zis că i-a lăsat mâncarea, i-a zis, bă, la revedere, nu mai. I-a lăsat mâncarea, de-aia în pușca mea de-aia. Nu i-ai zis ceva, mă, legat să faci? Și de-aia de pușca. Bă, nu mai, că mă sau mă filmează în față. Nu te filmează! Nu te filmează bou, dragul! Ia uite, Titi! Bă! Hai, nu mă lasă, nici da mă dă-l în mă. Dacă ajungi la ea. Ia, mă, dacă ajungi la ea ta. Hai, ia. Ia ta. Nu, lasă-i ea. Da, bă. Bă, dacă ajungi la ea ta. Haide. Mamă, ce rece, Titi. Bă, mamă, și când de rece ea. Da, mă, ce face, mă, mamă, ce face, da, asta, mamă. Ia, mă, dacă ajungi la ea ta. E băga mea. Bă, ia ta, dacă ajungi la ea ta. Ți-o dau un mâini. Asta auzi femeia asta, da? Ordinarule care ești. Ia-o, bă, ia ta, bă, ia ta. Da, bă, dai, dacă Mamă, dai, ce da. rece e. Mamă, și cum e, ia burită, mă. Haide. Hai, mă, ia-o. Bă, eu leau, bă, nu fac. Ia, dă-mă, hai. Bă, de sau ce beau eu dacă... Dă-o, nu pot să ajungi la ea, mă. Hai. Haide, mă. Ia, bă, Ia-o, bă. Ia-o, mă, na, dar să chiar să dă dracu de bere, bă. N-ajungi la ea, haide. A, mă, da. Bine, mă, da, bă. Bă, vrei sau nu? Beau eu. Hai, mă, ia ta, să mor. Ia ta, hai. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Păi stai. Ia-o, gata, de să dă. Ia-o. Hai, da, microfonul n-ajunge. Hai. Mă, să-ți dacă să mai grea, că dai. Era, mă, să mă lasă cu ea.
Hai mă, iau, na, uite, ia te dau, băi, iau mă, Titi, Titi, iau mă! Iau de la mine, da. Bă, beau, o desfac și o beau, două dracu, dacă nu vreau, beau. Nu se vede, mă, nimeni, ia, hai. Sus. Haide, mă! Hai, mă, țări! Ia-o, gata, sudă. Gata, hai să sudă. Hai, mă, la sări, două dracu. Hai! Ia-o, gata. Dă-i-o, mă, să dracu. Gata, ia. Dă-i-o, mă. Să mură, să dă. Titi, acum chiar ți-o dau, băi! Vino, mă, cu a! Gata, să mor dacă nu ți-o dă. Băi, vino, mă, că o beau eu! Ia, Titi! Bă, vrei sau nu? Bă, vrei eu? Uite, dacă nu, o beau!